Un centru educațional echipat cu tehnologie de ultimă generație, precum un ecran tactil interactiv și echipamente video performante, a fost inaugurat la Universitatea Tehnică a Moldovei. Orice spațiu de învățare trebuie să fie unul modern, ajustat la timpul în care trăim. Astăzi, generația studenților cer condiții faine pentru activitate, spații de învățare motivaționale. Pentru Universitatea Tehnică este o prioritate. Centrul educațional și inovativ Grigore Moisil a fost numit astfel în cinstea părintelui informaticii românești Grigore Moisil. Grigore Moisil a fost un mare om în lumea matematicii și informaticii, este considerat părintele informaticii și de asemenea și-a dedicat o bună parte a vieții în propagarea matematicii în rândul copiilor și tinerilor din preuniversitar. Și atunci activitățile pe care noi le planificăm aici de asemenea se orientează și către cei din preuniversitar. Ne dorim cât mai mulți să se îndrăgostească de domeniul STEM, știință, tehnologie, inginerie, matematică și să urmeze o carieră aici. Acasă. Eu cred că este foarte important pentru dezvoltarea universității, mai ales deoarece noi suntem universitatea numărul 1 din țară, eu cred că este necesar să investim în dânsa și să deschidem mai multe centre de genul. Mi se pare un centru foarte necesar, deoarece noi studenții avem nevoie de locuri mult mai plăcute și mai confortabile pentru a avea o educație de calitate. Acest centru este o oportunitate de a ne dezvolta într-un mod mai eficient, adică chiar și aceeași tablă mare care permite tuturor elevilor să vadă ce se întâmplă la lecții, ce se învață la lecții, același televizor care se află la mijlocul sălii, care permite și studenților din spatele băncilor să vadă prezentările din timpul lecțiilor. Și de asemenea, acest proiect este un stimul pentru a ne motiva să ne implicăm în diferite proiecte noi, cum ar fi și hackathonul care a avut loc câteva zile în urmă, pentru a socializa cu oameni noi din diferite grupe, de diferite vârste. Înființarea și dotarea Centrului Educativ și Inovativ Grigore Moisil au fost finanțate de către Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova al Guvernului României, care a contribuit cu 600 de mii de lei, la care s-a adăugat și contribuția Universității Tehnice. Eu sper și îmi doresc ca cât mai mulți studenți să beneficieze de această investiție, pentru că pentru ei a fost făcută, pentru generația aceasta, pentru generațiile viitoare. România, Guvernul României investește în aceste generații pentru că vrem să dăm această șansă ca ei să învețe în condiții moderne, în condiții europene și să vadă aici acasă ce înseamnă Uniunea Europeană. De facilitățile oferite de noul centru educațional vor beneficia nu doar studenții Universității Tehnice a Moldovei, ci și elevii de liceu pasionați de informatică. Deci ne aflăm la etajul unde se află departamentul de informatică și sigur că aici sunt programele de informatică aplicată, știința datelor, cursuri pe algoritmică și multe, multe altele. Și în primul rând, sigur că vor beneficia studenții de la aceste programe de studii, vor beneficia studenții de la calculatoare informatică microelectronică în general și, cum spuneam, o serie de activități vor fi și pentru cei din licee. Vom organiza concursuri, hackatoane, maratoane, în care o să invităm inclusiv și în acest spațiu. Centrul găzduiește și o expoziție dedicată matematicianului Grigore Moisil. Aici sunt expuse volume valoroase din colecțiile personale ale unor profesori de renume, precum Gheorghe Păun, membru titular al Academiei Române, și Alexei Leahu, doctor, profesor la Universitatea Tehnică a Moldovei.